găsit la un nou episod la Porumbei. Acesta este cotețul lor. Și o să ne suim sus. Dați așa că e mai probleme cu suitul sus. Uitați. O sui la ei. Uitați. Le-am pus aici mâncare, tocmai erau la masă. Le-am făcut ceapă. Și încă nu le-am dat drumul. Îi mai las o săptămână. Voiajorul iar are o. Femeia aceea iar are o. Data trecută știți că a avut o, dar nu au fost bune, n-au mai ieșit pui, că le-am controlat. Uitați pui de rotați, acesta este tatăl și aceasta este mama. Porumbica aceasta, uite, am și niște pui, tot mai mâncat, că uite, le-am pus greu aici și babe aici. Că aveau și pe jos, uite, apit să trebuiască să le mai pun, dar punem masculul de voiajor. Și așa, puișorii s-au dat jos. Uitați acolo, dacă îi vedeți, unul e mai în fund acolo, așa? Și voiajorul nostru iar are ou. Cred că mai așteaptă să mai facă unul. Acesta este unul tot așa rotat, dar că e pui și nu știu ce e mascul sau femelă. Acela este femelă și stă, cred că o să mai facă încă un nou. Rotații sper să mai facă pui. Și cred că azi o să le dau drumul pe afară, dar nu știu exact dacă le dau. Stăteau să mănânce, dar am venit eu și am speriat. Am făcut, uitați, cu cărămizi, nu să le mai mișc acum. Am pus una de asta. Și înainte, știți, dacă nu știu dacă ați apucat, aveam aici și o cutie tot așa ca asta. Doar că era mai mică și n-am mai lăsat-o, aia sigur vrea să mai facă un nou. Și mai nu, asta nu mai fac aici. Nu mai fac aici, o să deschid ușa asta. Că o să, știți de ce n-am vrut să fac aici de prima dată? Să urcau găinii pe aia, dar iau scara și așa nu să mai urcă și le dau drumul pe aici. Apiți o să le pun, uite masculul vine cam așa. Stai să vă arăt și puișorii mai de aproape. Ăștia stau pe aici, pe sus, ăsta e maro. Dar pe spate. Uite, ăsta e și primul. Uitați, uitați, vedeți? Uitați. Uite-i, ei au stat mai acolo așa în cuib, asta care stă porumbei pe ea. Și ce să vă zic, o să facem mai multe episoade, aici sunt niște cuiburi, masculul de voiajor. Porumbica aceea, nu știu dacă e sincer, voiajor sau guțan, mi se pare corcitură. Uite săracul unde stă, ce frumos e. Cred că e fomiță. Îmi plac foarte mult. Uite și ăsta de aici e frumos. Puiul ăsta. Și ce să vă mai zic, o să ne vedem la alt episod, că nu o să le dăm drum. N-am mai filmat de câteva zile pentru că n-am mai avut. Ăsta e voiajorul original. Ăsta. Negru. Dar aia de acolo nu știu ce să vă zic, o să... Mi se pare așa și corcitură cu guțan ceva. Rotații mei acolo și o să ne revedem la un alt episod. Pa, pa!